Viața ne poate fi transformată cu sau fără voința noastră. Militez însă ca și noi să avem un cuvânt real de spus în felul în care aceasta se transformă. Unii își schimbă viața cu ajutorul profesiei, alții din cauza lipsei acțiunii. Sunt și oameni care se lasă în voia celor din jur, fiind doar spectatori la schimbările din propria lor viață. Invitata mea de astăzi și-a transformat viața cu ajutorul profesiei și a conduit-o ei în muncă. A jucat în filme cot la cot cu Keanu Reeves, Tom Hanks sau Bradley Cooper. Avem multe de învățat de la ea, pornind de la cum să ne împletim norocul cu profesionalismul pentru a reuși o transformare armonioasă a vieții. Doamnelor și domnilor, Ana Ularu! Draga Ana Ularu, din suflet îți mulțumesc că ai acceptat invitația la emisiunea mea și a colegilor mei. Mulțumesc! Și eu mulțumesc mult pentru invitație. Mi-e foarte drag să vorbesc românește. Bine, ți-e foarte drag să vorbești românește și cred că ți este drag tot ce are legătură cu România, pentru că la nivelul la care îți este cariera, ți-ai permite foarte tare, așa cum spuneai în interviu, să bei doar cafele pe Third Street, în Los Angeles. Numai că nu știu cum se face, vii înapoi prin Piața Anței sau pe centrul Bucureștiului ca să joci teatru, să fii pe scenă, să faci chestia aia care îți place ție cel mai mult din toată lumea. Ai, ce dor mie! Doamne, Dumnezeule, și înainte să înceapă toată nebunia cu pandemia și carantina și tot, aveam spectacole programate, mă uitam în continuu la câte bilete se vând, pentru că am obiceiul ăsta să mă uit să văd. Eu așa o bucurie când vezi că e sold out acolo, bilete epuizate, nu știu, îmi umple sufletul. Nu cred că există vreun echivalent al senzației alea, că știi că te duci la o sală plină. Mai există români care nu știu că tu joci, faci actorie la nivel de Hollywood, ai jucat alături de Keanu Reeves, de Tom Hanks, de Bradley Cooper. Din punctul meu de vedere, mai mult de atât nu se poate. Adică tu, evident că se poate, dar tu pui temelia pe viitoarea Meryl Streep. Adică tu ești deja la nivelul la care construiești către acolo. Mulțumesc mult! Nu, este evident. Dar ce mă face mută de admirație este că tu te întorci la acest teatru act, pare că nu e vorba despre bani, pare că nu este vorba despre celebritate, iar asta este ceva ce invidiez la tine și vreau să-mi dezvolți un pic. Nu e câtuși de puțin vorba de nici de bani, nici de celebritate. Eu sunt unul dintre actorii aia care își iubește meseria de dragul meseriei. Tot ce vine după, toate covoarele roșii, toate ședințele foto, toate momentele în care dai interviuri sunt un bonus absolut minunat și sunt un cadou, dar nu sunt meseria. E un moment pe care îl ai atunci când repeți la ceva și nu ți iese o scenă, nu știu câtă vreme, și nu reușești să dormi noaptea și ți se pare că ți-ai ratat complet alegerea în carieră. Și în momentul ăla când se întâmplă ceva în mintea, în sufletul, în viața ta, în corpul tău, corpul e mult mai inteligent decât noi de foarte multe ori, și brusc din blocajul ăla ajungi să faci, să transporți o emoție, momentul ăla nu ți-l poate da nicio sumă de bani, niciun braț celebru de care să te agăți, nimic pe lumea asta. Momentul ăla de rezolvare a unei probleme, ceea ce nu înseamnă câtuși de puțin că nu cred că experiențele pe care le-am avut lucrând cu actori de Hollywood și așa, ele nu decad în niciun fel, pentru că același sistem l-am implementat și acolo. Cât am lucrat la filmul Siberia, am repetat ca la un spectacol de teatru, tot așa, cu probleme, cu probleme la modul frumos vorbind, cu a discuta, cu a crea istorii. Cu co-starul tău, Keanu Reeves. Adică da, tu în fiecare zi la serviciu te întâlneai cu Keanu Reeves și... Da. Bă, nu-mi iese! Bă! Nu! Aveam discuții foarte lungi despre și cum crezi că ar fi aici. Nu, că n-ar face chestia asta, n-ar face... Adică a fost așa o bucurie, pentru că am avut noroc de un partener care, în afara faimei lui și tot așa, este un om foarte inteligent, un om foarte citit, cu un umor foarte special și absolut minunat și cu care era o bucurie să discuți și să faci filigranul ăsta, să lucrezi în minuțiozitate pe un rol.
Și pe vremea aia fumam și era bucuria de după ce ne întorceam de la, după o zi întreagă de filmare, după 12-13 ore, mai stăteam la încă 10 țigări și mai vorbeam despre, dar cum crezi, dar ce-ar fi, dar... Cu Keanu Reeves, doar voiam să subliniez. Cântătorul ăla era colegul de birou, n-aveai ce să... Știi ce e? A existat un moment în care, după ce aflasem că am luat rolul și după ce... toată nebunia asta, tot ce înseamnă contracte, găsit de viză pentru de viză de lucru în Canada și tot așa, a fost un moment în care a zis, nu vrei să facem un Skype, să vorbim un pic de nu știu ce? Și cred că din clipa aia s-a petrecut un soi de declic în care persoana și ființa pe care ne-o imaginăm într-un fel sau altul s-a transformat în partenerul meu. Și în, în amicul meu și în omul cu care vorbesc, cu care vorbeam zilnic și cu care împărțeam, nu știu, batoane de susan și chestii din astea. Adică se schimbă într-un fel. Cred că n-am avut vreodată și am avut noroc. E foarte mult noroc la mijloc și sunt foarte recunoscătoare oricăror forțe se ocupă de mine din punctul ăsta de vedere. Am avut tot timpul un respect uriaș față de partenerii mei celebri. Sunt foarte recunoscătoare pentru că am ajuns să-i cunosc, dar în același timp am avut marele noroc să lucrez cu oameni, nu cu efigii. Niciunul dintre oamenii aceștia celebri cu care am lucrat nu a avut vreo secundă aura respectivă de mister sau ciudățenii sau lucrurile care ne fac pe noi să, nu știu, să ne entuziasmăm de staruri. Am lucrat cu oameni. Am lucrat cu actori care își iubesc meseria, care încearcă să facă cât de bine pot ce au de făcut în ziua respectivă și uneori în ziua respectivă trebuie să fii la 10 metri cocoțat pe niște schele, cum am fost în Inferno cu Tom Hanks și ți-e frică de golul de sub tine și brusc discuțiile devin, Dumnezeule, vreau înghețată și eu vreau înghețată, când plecăm de aici ne luăm o mare înghețată. Foarte uman totul. Absolut, absolut, absolut. Și până la urmă, adică nu e vorba că nu aș fi impresionată, sunt cât se poate de impresionată, dar ce mă impresionează și mai tare este un partener plăcut de lucru care îți face meseria frumoasă. Tu spuneai, foarte bine spuneai, că de aia a ajuns mare acel superstar, fiindcă a rămas un om normal, nu invers. Omul ăla a ajuns mare pentru că nu s-a lăsat să-i se urce la cap. Absolut. Și pare că ăsta este și un model pe care tu natural îl urmezi. Am citit recent un articol despre Val Kilmer, care e un actor absolut minunat, care a suferit toată viața de frumusețea lui și balanța de frumusețe, talent. El tot timpul și-a dorit să joace roluri adevărate și tot timpul Hollywood a zis, da, dar uite ce băiat giugiuc ești. Cred că e ceva care te blochează și te... te ia ca un fel de val, te aruncă, te lasă fără aer în momentul în care nu ai urcat treaptă cu treaptă la modul cel mai plictisitor și obositor până să ajungi undeva. Așa. Eu nu am ajuns atât de departe încât să mi se urce la cap pe de o parte și pe de altă parte locul în care am ajuns, care e destul de sus, asta fără falsă modestie, slavă Domnului. Pe de altă parte, uite că acum nu lucrez cum nu lucrează nimeni, deci lucrurile sunt relative. Eu am urcat treaptă cu treaptă și probă neluată cu probă neluată și examen din un ATC cu examen din un ATC către chestia asta. De 25 de ani lucrez la treaba asta. Nu am iluzii despre meseria asta, nu am senzația că salvez vieți, motiv pentru care sunt foarte relaxată. Mă bucur când iau un rol, nu există nimic mai frumos decât telefonul ăla că ai luat un rol, dar nu am senzația că treaba asta mi-a crescut niște aripi și încă trei perechi de mâini și că sunt în vreun fel superioară. Oricât de spectaculos ar fi faptul că tu ai lucrat cu Keanu Reeves sau Tom Hanks, pentru mine, ca român, spectaculoasă ești tu pentru conduita ta de lucru. Faptul că ai investit atât de mult într-un lucru care clar ți-a plăcut și nu ai mai negociat asupra lui. Ți-ai dat seama la o vârstă fragedă că îți place ce face Maya Morgenstern și că vrei și tu să faci la fel și ai ținut-o langa. Da. Și,
Și cred că și asta este frumusețea, pentru că de ce ești tu mai spectaculoasă decât orice Keanu Reeves de pe fața pământului pentru noi ca români? Pentru că în sfârșit avem și noi încă un model de viață despre cum se poate dintr-un cartier ca oricare altul, din părinți ca oricare alții, din greutățile vieții de român, să faci așa socotești și să-ți iasă la nivelul ăla. Pentru noi ca popor este extrem de relevant că tu ne vorbești despre ce înseamnă muncă, despre cât de important este să muncești. Și după aia iar aduci iar munca în discuție și după aia mai presari un pic de muncă și de efort. Și mai ales la noi românii este important să știm că despre muncă este vorba. Da, nu despre noroc picat din cer, nu despre faptul că ești frumoasă, că ai picioare lungi, că ai buze, că ai sâni. Nu despre asta e vorba. La sfârșitul zilei tu spui despre tine că nu ești o femeie sexy sau nu ești o frumoasă. Iartă-mă, te contrazic. Mulțumesc. Dar să zicem, o femeie ca tine se încumetă la cel mai mare premiu. Pentru și da, se poate. Și tu ne demonstrezi că se poate și când punem capul pe pernă noi și copiii noștri, spunem, bă, dacă fătuca aia a putut, apoi și noi putem, știi? Și asta este la tine absolut extraordinar. Mulțumesc mult de tot. Eu am norocul, adică e și o doză de noroc care vine, pentru că sunt absolut convinsă că sunt actori mult mai talentați decât mine, care n-au avut șansa mea. Sunt absolut convinsă că urmează actori mai puțin talentați decât mine, care vor avea șanse mai mari, cum vrea pronia. Dar eu am norocul ca ceea ce fac eu să fie vizibil. Adică e cuantificabil în, ok, un film cu o celebritate care se dă pe canale, pe canalele la care ne uităm toți, mai ales în perioada asta, pe internet, pe serviciile de streaming și tot așa. Dar sunt foarte mulți români care lucrează, care muncesc mult mai mult decât mine, care au aduc inovații în robotică, în medicină, în muzică. Muzica nu e muzica clasică nu e atât de vizibilă ca un film cu băiatul din Matrix, înțelegi? Dar toate exemplele astea de muncă răsplătită până la urmă există. Ar fi la fel de frumos să fie super vizibile, nu știu, toate realizările unor români care lucrează în cibernetică, care au, numai că nu sunt atât de spectaculoase pentru marele public. Pentru mine sunt mult mai spectaculoase. Am avut șansa acum câțiva ani la o gală de femei a anului să întâlnesc o fată pe numele ei Ami Tudorache. Sper că se va bucura că povestesc despre ea, dar m-a impresionat pentru totdeauna. Care avea pe vremea respectivă 17 ani și care câștiga alături de colegă de-a ei premiul pentru inventică. Inventaseră ceva ce Dumnezeule nu mă lasă mintea mea de un ATC să descriu, dar ceva absolut fabulos și mi s-a părut, nu știu, am avut așa un avânt de bucurie, de uite că totuși mințile noastre sunt fabuloase și aici, și de aici, din colțul ăsta de lume pe care trebuie să-l explici foarte des. Da. Nu e o formă de modestie, e pur și simplu realizez că ceea ce fac eu sau ceea ce fac alți actori, Maya Morgenstern, de care ai vorbit, Vlad Ivanov, actori fabuloși care lucrează, prietena mea, Rodica Lazar, care era la Cannes pe vremea când Cannes exista. Emisiunea noastră de astăzi este cum să ne transformăm viața. Fără doar și poate viața ta a fost transformată din momentul în care ai fost alasă în acel grup, nu-mi vine, Stars... La Shooting Stars, da, în tot. Așa. Din acel moment, constant, ai urcat. Viața ta s-a transformat. Probabil că și mentalitate, și comportament, și relație cu tine, cu ceilalți. Poți să-mi povestești puțin despre cum s-a întâmplat această transformare în viața ta, pe mai toate planurile vieții tale, alea relevante? Transformarea întotdeauna vine din cu tot o altă direcție decât te aștepți. Traseul meu a fost teatru film și la un moment dat, când eram în anul întâi de master la un ATC, am primit un telefon
Tocmai eram afară și pictam carul de luptă din examenul nostru cu trilogia Atrizilor. Pentru că asta o să-mi placă la nebunie toată viața, să fac scenografie, să pictez chestii, să... Doamne Dumnezeu! Moștenire de la mamă. Moștenire de la mama și de la tata și sunt atât de fericită când reușesc să construiesc un scaun cum niciun rol până acum m-a făcut, dar asta e altă problemă. E problema noastră că n-avem nimic tangibil. Și am primit un telefon în care mi s-a spus vino la un casting pentru regizorul Bogdan Georgia Petri. Nu știam cine e Bogdan Georgia Petri, normal. Era un recent absolvent de Columbia University din New York care venise să-și facă în România un film, un scenariu preluat de la Cristian Mungiu, din care practic a rămas doar titlul, povestea s-a schimbat complet. Și mi-au spus, e un rol pentru o femeie de 33 de ani și eu am zis, da, eu am 23. Asta în timp ce pictam în continuare. Am zis, ok, fie mi s-au dat 3 sau 4 scene de făcut. Știu că a fost o probă foarte lungă. Bogdan dă probe foarte lungi și m-a pus să dau o probă și acum. Am jucat în filmul lui acum un rol mic și m-a pus să dau o probă. Deci, cumva... Oscarul ca Oscarul, dacă îmi Oscarul ca Oscarul, da. Mă rog, da, eu tot timpul glumesc cu chestia asta că am retrogradat la Bogdan Georgia de la rol principal, dar e foarte drag și mă bucur foarte mult pentru că am noroc de câțiva regizori care mă consideră un soi de port bonheur și mă tot aduc în filmele lor, ceea ce mă bucură. Mă rog, m-am dus, am dat proba, am început filmările, m-am dus cu un soi de instinct al meu despre ce credeam despre personaj, am făcut filmul concentrându-mă doar pe făcut filmul, doar pe întors la personaj, de fiecare dată când mă mai apucau creativități stupide, Bogdan îmi arăta, efectiv îmi arăta proba și zicea, ăsta e instinctul, asta e corect. După care acel film mi-a adus niște premii de care sunt foarte mândră și... foarte recunoscătoare, care mai departe m-au ajutat să am un green card. Efectiv, premiile respective sunt parte din cerințe. Și mi-a adus mai departe Shooting Stars. Dar învățătura pe care am tras-o eu de aici și care după aia mi-a fost confirmată de 1000 de ori, e că trebuie să lucrezi neașteptându-te la nimic. Pentru că mai târziu am avut impulsul ăla, aveam 26 de ani, eram foarte tânără și am făcut Serena cu Bradley Cooper și Jennifer Lawrence. Și am avut pentru 5 minute senzația că gata, asta e, I've made it, de acum încolo o să curgă lapte și miere pe străzile Hollywoodului pe care eu o să mă plimb cu gondol. Nu s-a întâmplat chestia asta. Serena, care este un film inspirat de o carte foarte bună și profund de epică, a fost un film mai puțin bine primit, absolut de înțeles de ce. M-am cam prins de chestia asta din timpul scenariului. A fost minunat să lucrez cu eroina mea, Suzanne Bier. A fost minunat să-i cunosc și să lucrez cu Jennifer Lawrence și cu Bradley Cooper. Și în momentul în care te afli pe platourile respective de filmare, ai cumva senzația că ceva se întâmplă în viața ta și că de acum încolo ce se va întâmpla. Nu s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat cu Periferic și ce s-a întâmplat cu lucruri pe care le-am făcut doar de dragul de a le face, este... exponențial mai sus decât ce s-a întâmplat cu pomul lăudat, unde ai senzația că de acolo îți vine salvarea. Felul în care m-a schimbat și m-a transformat plimbarea asta constantă prin lume, m-a învățat foarte mult să nu iau nimic de-a gata și să nu am senzația că mi se cuvine nimic. Lucru pe care, adică sămânța respectivă de caracter am avut-o dintotdeauna în viață. Fiind un copil singur la părinți, care tot timpul și-a dorit frați și tot așa, am avut tot timpul senzația că ce e al meu nu e al meu, că nu mi se cuvine și că cumva trebuie să lucrez pentru chestia asta. În același timp am avut întotdeauna problema că nu sunt genială, nu sunt nici idiotă, deci am foarte mult de muncă. Serios, când ești la mijloc trebuie să tragi ca animal. Niciun pas făcut corect sau făcut pe teren clar nu-ți garantează că următorul pas pe care îl vei face va fi pe teren la fel de clar. Faptul că ai un agent în cazul nostru nu-ți garantează decât că vei da mai multe probe, ceea ce înseamnă că nu vei lua mai multe probe decât... Na. Și cred că am învățat foarte mult să interacționez. Oricum sunt un om foarte sociabil și sunt atât de fascinată de oamenii din jurul meu încât întotdeauna am avut curiozitatea asta față de alții. Dar nu cred că se poate să călătorești și să
trăiești în alte culturi și să vezi oameni în diverse forme ale lor de oboseală, tristețe și tot așa, și să mai ai preconcepții. Nu există. Dacă toată lumea ar putea să călătorească fără un fel de limite, nu cred că ar mai exista... Bine, dar cred că ăsta este și apanajul actorului, faptul că este un fin observator al comportamentului, al monologului interior al fiecăruia dintre noi, pentru că actorul e mai atent la expresia feței, la gestică, la pauze. Asta este ceva ce fiecare dintre noi ar trebui să învețe în primii ani de viață. Știi, să-i observăm pe ceilalți, să le dăm timp și spațiu să fie firești, așa cum sunt ei. Și poate că nu am mai ajunge caricaturile de oameni care mulți dintre noi suntem astăzi. Și este așa o risipă de destin și o risipă de existență, știi? Să vii pe lumea asta și să te schimonosești în fel și chip în orice... numai legătură cu tine să nu aibă. Asta este, da. Este complet de dureros, știi? E un loc sigur pe lumea asta și pentru mine exact așa cum sunt. Da, absolut, absolut. Și asta e ceva ce mi-a spus tatăl meu tot timpul. Dacă ai ceva de spus pe lumea asta, vei spune. Încă nu știu ce am de spus, în ce fel am de spus, ce am de spus, pentru că mă tot gândesc, apropo de reinventare și de lucrurile astea, îmi doresc să fac și altceva. Sunt acum într-o perioadă în care scriu un scenariu alături de partenerul meu și mă bucur atât de tare faptul că la sfârșitul unei zile sunt 4 pagini scrise acolo, care sunt ale mele. Și în același timp, când am regizat niște clipuri, când am făcut scenografie, întotdeauna am avut o bucurie absolut uriașă. Nu știu la sfârșitul vieții când o să-mi cuantific toate lucrurile astea, nu știu exact unde va fi impactul meu cel mai mare. M-aș bucura să fie în actorie pentru că e ceva care se difuzează, se trimite în lume cu mult mai mare fitil. Da. Dar în același timp, cine știe, nu știu, poate o să ajut pe cineva, poate o să fac bine, poate o să inventez ceva în altă direcție. Habar n-am. Știu că un actor are parte de foarte multe refuzuri. Din păcate, mulți dintre ei o iau personal și tu ai explicat foarte bine în câteva interviuri că cumva tu ai înțeles că refuzul nu are legătură cu tine, ci nevoia subiectivă a castingului, a regizorului, a echipei care construiește filmul. Și tu cumva cu înțelepciune și istețime te-ai scos din schema aia ca să poți face față mai departe la alte nu-uri. Spune-mi un pic despre călătoria ta în relație cu refuzul, cu nu. Cum ai avut această revelație care te-a ajutat? Simplă, dar te-a ajutat. Că nu e vorba despre tine. E destul de recentă revelația asta, pentru că altfel ți se tot spune în viață. La un moment dat, o directoare de casting chiar a scris un articol foarte haios, care se chema ceva de genul 29 de motive pentru care n-ai luat proba și care erau, ești prea blond, nu ești destul de blond, ești prea... Exact la modul ăsta. Asta nu înseamnă că uneori nu mă întristează foarte tare. Sunt proiecte pe care mi le-aș fi dorit enorm, care nu sunt strălucitoare, nu e din punctul de vedere al strălucirii starurilor celorlalte care sunt acolo, dar sunt anumite scenarii pe care le citești și zici, Doamne Dumnezeule, hai să-l facem acum. Îl simt acum, știu cum să joc scena asta, cum să fac tot. Și care îți dau un soi de avânt și de bucurie și de chef să-ți faci meseria și după aia vine nu respectiv, pe care nu e neapărat personal, te întristează însă. Adică faptul că câștigi înțelepciunea asta nu te face imun la a fi un pic trist că nu ai luat rolul vieții tale. Am câștigat, cred, înțelepciunea asta dând foarte multe probe. Și mi s-a întâmplat ca la început, mă rog, încă trebuie să fac chestia asta și cam toată lumea trebuie să o facă, perioada mea de început cu prima mea agentă, când mi se spunea, mâine vii la Londra. Întotdeauna când încep să lucrezi la modul ăsta, nu ai bani, dar cumva trebuie să investești în tine tot ce e bun. Mâine vin la Londra. Cât sunt zborurile? 400 de lire. Perfect, vin la Londra. Aia e. Nu există să nu fie acolo.
Și mi s-a întâmplat, de exemplu, să merg la un casting, la un serial pe care îmi plăcea la nebunie și la care nu m-am putut uita nici până în ziua de astăzi. Se cheamă Utopia. N-am putut, pentru că atât de mult îmi plăcea și atât de mult simțeam că ăla e rolul meu din punctul de vedere al simțului umorului, pe care îl simțeam foarte al meu, cu timingul meu, cu nu știu ce. Și când am ajuns la probă, m-am trezit în mijlocul unei camere în care erau, cred că, 20 de actrițe, toate blonde, efectiv, niște femei foarte frumoase, dar complet altceva, înțelegi? Și în clipa aia m-am gândit, mișto, am intrat la probă. Eu ce caut aici? Am intrat la probă, adică era clar, cum mi-a spus mie odată ca Naie Caranfil, un cowboy la curtea regelui Artur. Aveam ce căuta. Și am intrat, am dat proba și producătoarea mă plăcea foarte mult și se tot amuza și vedeam că regizorul sau, mă rog, care era, da, hai să treacă și asta, pentru că e clar că nu e ce vrem. E frumos că ne-a fost piciuită, dar e clar că nu e ce vrem. Și te tot întâlnești cu situațiile astea la jumătatea anilor 20. Sunt destul de, nu știu, sunt niște pumni în burtă destul de mari. După care, în aceeași măsură, ai niște oameni care te vor foarte mult și te vor foarte mult pentru un rol și tot timpul mă gândesc, Dumnezeule, oare am greșit că am ales să joc în Serena, nu la Tornatore, în Best Offer? Mă rog, nici măcar n-am ales, eu ales cumva agenta mea de atunci. Și primești foarte mult, foarte mult apreciere și foarte multe laude și undeva la jumătatea chestii astea îți dai seama că niciuna nu e perenă. Nici momentele în care ți se vor spune nu, nu durează pentru totdeauna, nici momentele în care ești a doua venire a lui Hristos, nu durează pentru totdeauna. După care, după avântul cu Siberia și cu ce s-a întâmplat cu Keanu Reeves, cu filmul care a ieșit, a urmat o perioadă de lungă liniște pentru mine, în cariera mea, la care acum mă uit în urmă și îmi dau seama de toate momentele alea când ajungeam până pe masa producătorului, până acolo, până în ultima secundă. După care era ales altcineva, din diverse considerente. Dar foarte multe nu-uri la un moment dat, sau foarte multe aproape dauri, te imunizează în direcția în care zici, ok, mai încerc o dată. Când te-am întrebat asta, m-am gândit la tinerii noștri adolescenți care, și tinerii noștri care pornesc în viață și își depun CV-urile, își dă locuri și cu multă ușurință se demoralizează și mă îngrijorează acest soi de mobilier intern în care 10 refuzuri înseamnă că tu nu ești suficient de bun. Când 10 refuzuri înseamnă că nu ești pentru chestia aia bun, dar acolo este locul tău și abia așteaptă să ajungi. Probabil că ei vor mai fi momente din viața mea în care nu o să lucrez satisfăcător sau or să vină cronici neplăcute sau sigur, dar și probabil că vor veni momente în care voi mai vărsa vreo 2-3 lacrimi pentru roluri pe care mi le-aș fi dorit și nu le-am luat. Dar uite că la sfârșitul zilei trăim și vedem în ce fel mai creștem și în ce fel ne reinventăm. Eu cred că trebuie să fac meseria asta. Și încă nu mi-a... Eu cred că sunt mai puternică decât meseria. M-am luat cu ea la trântă de câteva. Și decât nu-urile. Și decât nu-urile. Par tot timpul pregătită pentru oportunitate, iar asta iar îmi inspiră inteligență și adaptabilitate. Bă, dacă nu sună 3 luni telefonul, dar sună azi, acum nu stau să mă plâng că mă iau de unde am lăsat-o. Absolut, absolut. Și de asta cred că ar trebui să existe în absolut orice meserie și nu compar deloc actoria cu medicina, pentru că Dumnezeule, ei sunt foarte folositori. Noi suntem mai degrabă vanitoși de multe ori. Dar cred că orice medic care nu e la curent constant cu inovațiile, practic, marea majoritate a profesioniștilor din orice domeniu, dacă nu sunt la curent cu inovațiile, dacă nu sunt gata tot timpul să cu mâna pe trăgaci să sară și să facă ce au de făcut, întotdeauna vor fi alții care sunt. Iar mie, repet, mie chiar îmi place meseria mea. Se vede. Dau foarte multe probe filmate și a ajuns
o bucurie să și alături de partenerul nostru să dăm probele astea filmate, adică cumva ne bucurăm doar de, nu contează că nu faci filmul, dar dai tu cea mai bună probă din lume la momentul respectiv, o dai. Poate că nu e cea mai bună, dar aia nu faci filmul. Dar în orice caz e bucuria de a juca. Viața ta a fost transformată cumva, așa îndrăznesc eu să concluzionez, de pasiunea cu care îți faci profesia. Și asta este ceva de invidiat din punctul meu de vedere, pentru că tu ai vezi luminița de la capătul tunelului și ea are legătură cu actoria. Cel puțin acum. Văd că dezvolți și alte artere, nu? Cum ar fi scrisul, cum ar fi regia, cum ar fi scenografia. Dar măcar tu știi încotro, ai o cale ferată pusă deja. Aici e o chestie la care m-am gândit foarte des. Pentru că într-o perioadă destul de lungă a vieții mele, și de fapt mi-ar plăcea să mai fac chestia asta și acum, am lucrat cu elevi de liceu. În țară sunt mai multe festivaluri de teatru pentru liceu și, și ele au fiecare workshop-urile lui. Scuze, am primit un mail. Fiecare are workshop-ul lui și acolo mergeam eu cu colegi de-ai mei de la un ATC și făceam workshop-uri și tot așa. Și am descoperit foarte mulți oameni foarte talentați acolo. Ori eu am un soi de... sunt ca porcuțul la trufe. Descoper talent și sunt... Adică am așa o bucurie când descoper talent în oameni, absolut, cum spune prietena mea Letiția Vlădescu, conceptul meu este ai talent. Și tot timpul puștii ăștia minunați îmi spuneau, dar nu mă lasă mama să dau la actorie. Trebuie să dau la ASE. În clipele alea îmi venea să mă urc pe pereți, pentru că înțeleg mamelor din lumea întreagă că este foarte neplăcut să ai un copil care va avea o carieră nesigură, plină de refuzuri, plină de depresii, probabil deseori îndreptându-se către alcoolism, sincer, plină de diverse nefericiri. Da, dar mai bine un contabil deprimat decât un actor deprimat, știi? Adică... Dar e alegerea aia de ce îți dorești să faci în viață, pentru că până la final e viața ta. Și oricât de mult ai vrea să faci bine celui care te-a crescut și te iubește, e tot viața ta. Și mi-ar plăcea foarte mult ca mamele din lumea întreagă să aibă mai multă îngăduință cu faptul că și când, dacă ți-ai dorit să fii actor și ești un actor nefericit, tot ești mai fericit decât dacă ți-ai dorit să fii actor și lucrezi într-o bancă, dar tu ți-ai dorit să fii actor. Mi s-a întâmplat de foarte multe ori să mă lovesc de oameni care au clar înclinații artistice, care au clar har și care au fost împiedicați sau deraiați de așteptările societății, de așteptările părinților lor, de așteptările lor până la urmă. Da, dar oare îmi doresc eu să stau, să n-am bani, să... Așa, și îți dorești să ai bani. Și ce? Până la final. Ajutați-vă semenii și prietenii să-și îndeplinească destinul. Adică eu tot timpul sunt absolut fascinată de medicul meu stomatolog din București. N-am văzut în viața mea un om care să-și iubească meseria mai mult. Care are atâta umor, pe de altă parte. Dar e un om care este fascinat de meseria lui și care caută și care... Adică am încredere. Și care după aia poate să facă miștoul, să zică, da, știam eu că pot. Și tot așa. Adică mi se pare că întotdeauna oamenii care lucrează cu plăcere și care își fac meseria cu plăcere, ridică un pic vibrația oricărui loc în care sunt. Spune-mi, tu ești în izolare acum, în Berlin. Cum te-ai adaptat la izolare? Știu că ai pierdut niște contracte și îmi pare rău să aud asta. Văd că ești revenită, îmi pare, din filozofia ta de viață, că mergem mai departe. Dar mă așteptam cumva să se întâmple chestia asta. Adică la începutul anului am dat o probă, eram în Los Angeles, am dat proba pentru Anglia, am mai dat încă o probă, am ajuns în România să-mi joc spectacolele, am luat rolul și am venit înapoi la Berlin și am primit un telefon de la agentul meu care mi-a spus, Ana, nu vor să dea asigurare de sănătate decât britanicilor, ceea ce în perioada respectivă. Era încă perioada în care
Marea Britanie a lui Boris Johnson se ducea la concerte, la prânz, făceau tot felul de aberații din astea, pentru că gândire insulară, după care au plătit major. Și mi-a spus, vrei să continuăm? Totuși, eu te sfătuiesc să nu continuăm cu ei, dacă nu vor să te asigure. Și am zis, nu vreau să continuăm, pentru că îmi iubesc sănătatea mai mult decât meseria cumva. După care, evident că proiectul s-a anulat, evident că ei au ajuns la faza sinistră la care sunt acum, la fel cum și americanii care au negat existența, mă rog. Dar am avut marele noroc că aici nu e izolarea atât de drastică. Ai voie să ieși din casă, nu trebuie să semnezi nicio hârtie. Am început să purtăm măști oricum de undeva din ianuarie. Și nu știu. Adică eu, și tu scrii, citești, faci sport, meditezi, gătești bine. Pentru prima oară citeam, spuneai că pentru prima oară ești mai organizată și mai adunată și mai în armonie cu tine. Mult mai organizată. Fac sport foarte organizat. Foarte organizat. Am descoperit că e... Că există sport organizat. Am descoperit că există sport organizat. Nu, dar am descoperit tot felul de challenge-uri din astea. Challenge-ul cu 100 de burpees pe zi. Pentru cine nu știe, burpees-ul, aha, acum vă distrug pe toți. Nu, este ăla când sari, după care te culci la pământ în poziție de flotare, după care te ridici din nou. Uite, apropo de căzut și ridicat, e o filozofie foarte inteligentă. Și era challenge-ul cu chestia asta de să faci 100 pe zi, timp de 30 de zile. Și acum am ajuns astăzi la 5100. Wow! Felicitări! Wow! Adică, pentru că cumva în mintea mea intervine o chestie de oricât de, dacă ești foarte obosit și îți vine să renunți îngrozitor la a face chestia aia, pentru că e foarte neplăcut să faci acest sport, dar te apucă chestia, adică să fac pauză. Să fac pauză în cele 30 de zile? Am pierdut. Nu! Deci fac sport organizat. Am tot cântat prin casă, ceea ce mă bucură foarte mult, pentru că am câștigat o octavă, cred, de când nu mai fumez. Și sunt foarte mândră de mine, pentru că în mare parte din viața mea eram alcătuită 90% din tutun. Și acum sunt un fumător fericit. Și în rest, filme cât cuprinde... Adică mie întotdeauna mi se pare că pentru actori face parte din meserie să te uiți la filme, să te uiți la seriale, e cumva o scuză drăguță, da? Dar chiar e, pentru că de acolo e de furat foarte mult. Și mai ales dacă mai ai și ambiții de a scrie sau regiza, e practic școală pe gratis când te uiți la lucruri bune. Ana Olaru, wow! Îți mulțumesc din suflet pentru tot ce ne-ai spus, pentru entuziasmul cu care ne-ai povestit lucruri, pentru firescul pe care îl manifesti. Mulțumesc. Wow. A fost un regal invitația asta, faptul că te-am avut în emisiune, un regal pentru mine și pentru colegii mei. Mulțumesc tare mult pentru tot ceea ce ești și abia aștept să te cunosc și personal. Și eu și mulțumesc mult pentru tot și pentru întrebările minunate. Îmi place foarte mult când... Dacă vorbesc mult, înseamnă că întrebarea a fost minunată. Deci, mersi. Yes! Ana! Mersi! Am aflat și astăzi că a face ce-ți place este un ingredient important când vine vorba de a avea viața la care visăm. Să nu ne forțăm copiii să-și transforme viața după voința noastră, a părinților, dar și noi, la rândul nostru, să nu ne lăsăm la îndemâna oricui vrea să-și dea cu părerea despre cum ar fi mai bine să dăm formă vieții noastre. Te îmbrățișez și hai să ne întâlnim și pe Facebook, pe pagina Nadine la TVR1, pentru a dezvolta mai mult această temă.